Bun găsit, dragii mei! Astăzi vă invit să facem împreună niște rulouri delicioase cu brânză, ideale pentru micul dejun sau pentru pachetelul copiilor. Aici în imagine găsiți ingredientele necesare pentru aluat. Pentru început punem într-un bol 250 de ml de lapte călduț, adăugăm 100 de grame de zahăr și o lingură de drojdie uscată și amestecăm bine. Adăugăm un ou de mărime medie, o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat, 60 de grame de unt topit și răcit și puțină sare și omogenizăm. După omogenizare, adăugăm aproximativ 500 de grame de făină cernută. Cantitatea de făină poate să difere în funcție de cât este de uscată și pentru aceasta vom adăuga făina treptat. Amestecăm încet cu lingura, apoi cu mâna și după ce am obținut un aluat moale, îl vom transfera pe masa de lucru unsă cu puțin ulei pentru a-l frământa mai bine. Când am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie de plastic și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom pregăti umplutura. Pentru aceasta avem nevoie de 400 de grame de brânză proaspătă de vacă, 100 de grame de zahăr alb, 4 linguri de smântână cu 25% grăsime, o jumătate de linguriță de extract de vanilie sau un pliculeț de zahăr vanilat, o linguriță de coajă rasă de lămâie, puțină sare și albușul de la un ou. Gălbenușul de la ou îl vom da deoparte pentru a unge rulourile. Adăugăm și albușul și amestecăm cu o lingură până când vom obține o compoziție omogenă. Dăm umplutura deoparte și revenim la aluatul pe care l-am lăsat la dospit. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul pe ea. Frământăm aluatul puțin pentru a scoate bulele de aer formate la dospire și îl împărțim în 2 părți egale. Din fiecare bucată de aluat vom forma o mingiuță. Acoperim mingiuțele cu folie de plastic și le vom lăsa la odihnă pentru aproximativ 5 minute. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și îl putem modela mult mai ușor. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem prima mingiuță într-un dreptunghi de aproximativ 30 pe 40 cm. După ce am format un dreptunghi, îl vom tăia pe jumătate cu ajutorul unui tăietor de pizza. Fiecare jumătate o vom tăia în benzi de aproximativ 6 cm pe 20 cm. Pe fiecare bandă formăm un model de brăduț ca în imagine.
După ce am format modelul, vom pune la baza plăcintei câte o lingură din umplutura de brânză. Rulăm plăcintele cu grijă ca să nu iasă umplutura. După ce formăm plăcintele, le așezăm pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și le acoperim cu folie de plastic ca să nu se usuce. Întindem și cealaltă bucată de aluat și formăm în același mod și celelalte plăcinte. După ce le așezăm și pe acestea pe tavă, le acoperim cu folie de plastic și le lăsăm la dospit pentru aproximativ 10 minute. Între timp vom bate gălbenușul pe care l-am dat deoparte cu 2 linguri de lapte și după ce au dospit plăcințelele, le vom unge cu acest amestec. Dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20-25 de minute sau până când s-au rumenit frumos. După ce le scoatem din cuptor, le ungem imediat cu puțină apă amestecată cu o linguriță de zahăr. Le acoperim cu un șervet curat și le lăsăm la odihnă pentru 10 minute. Dacă rezistați, lăsați-le să se răcească complet pe un grătar, iar apoi le puteți servi. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi cât de curând. Vă îmbrățișez cu drag și vă aștept și la următoarele rețete. La revedere!